Salutare dragilor și bine ați revenit! Ne-au mai rămas încă două tinuri din Crown Zenith și astăzi, pentru că Articuno este unul dintre legendarii pe care nu reușesc să-i prind nici cum bine, nici pe ceilalți nu reușesc să-i prind, dar pe ăsta nu reușesc nici cum să-l prind în Pokémon Go și mai ales apare cel mai des, dar nu-l prind niciodată, măcar în TCG să-l prind, nu? Adică poate într-un loc din două am un pic mai mult noroc. Haideți să vedem primul lucru pe deasupra, sau mai bine deasupra acestei cutii, îl vom avea pe Articuno. Ups, să nu rupem carte. Cât de off e cartea asta. Arată foarte bine, mai ales cum este Articuno în pădure. O carte genial. Bine, Galarian Articuno, nu e Articuno cel pe care îl cunoaștem majoritatea, care am început odată cu Gen 1. Haideți să luăm carte de aici un pic, așa, ca să nu o deteriorăm. Perfect, codul nostru vi-l dau pentru că rămâne pentru mine. Și Galarian Articuno, o carte foarte faină, nu are textură, este doar așa un fel de holo pattern, dar e o carte care arată destul de bine și dacă vrei să prinzi cele trei cărți, arată bine. Un pic îndoit colțul, clar nu-i near mint, nu are nici măcar punct de centering, deci nu este off-center, ca să zicem că o putem categorisi ca fiind un off-center. Adică o carte off-center valorează ceva mai mult decât o carte care este normală, dar în cazul de față nu se aplică. În rest, 4 pachete și atât. Nimic altceva. Și o cutie care arată super șmecher, unde avem tot așa pe Articuno, care e unul dintre preferații mei ca și Galarian Pokémon. Bine, probabil cel mai mult îmi place... Chiar nu cred că m-am gândit până acum. Cred că de fiecare dată când mă întreabă cineva care e Galarian Bird-ul tău preferat, răspund altceva. Cred că Moltres la anumite ipostaze, în cazul de față Articuno. Mi se pare că arată genial și mai e acel Zapdos care urcă pe munte, care iarăși îmi place foarte mult. Hai să încercăm să deschidem pachetul ăsta. Deci, wow, ce bine... Stai, așa. Și cu ocazia aceasta... Clipul de azi o să fie un pic mai scurt, dar am și un anunț mic, sau mai bine un anunț mare, de făcut. Da, aici erau încă 4 în față. Și anume, începând de astăzi, sau mai bine de data trecută, toate cărțile pe care le prindem, inclusiv acesta, da, avem un Luxio, vor merge către un full dex. Ups, hai să luăm doar câte o carte, ceea ce înseamnă că voi colecționa câte o carte cu fiecare Pokémon din toate variantele existente. Bineînțeles, nu putem să luăm gen male și female. Ce drăguț e acest Olish. Nu putem să luăm... Opa, am văzut ce acolo în spate. Și avem un Toxtricity cu Rillaboom. Nice. Avem Loki și Amp Toxtricity și Rillaboom în fundal. Super badass. Îmi place. Cred că petrecerea asta e super tare și chiar ai vrea să fie acolo. Yes, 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 yes. În sfârșit o carte semnată. Prima semnată pe care am prins-o din Crown Zenith. Și mai are și un Flygon acolo cu Reinhardt. Super, îmi place, îmi place. Poate prindem și o Bea sau Bea, depinde cum pronunț. Ce putem să zic este că toate cărțile cu Pokémon pe care le prind, pentru că aia îi colecționez, stai, așa, toate cărțile pe care le vom prinde vor merge către un Dex. Adică încerc să colecționez toți Pokémonii folosind TCG-ul, adică folosind cărțile. Hai să punem ultimele două pachete acolo. Și dacă, uite, avem o dublură. Și cam asta mi-aș dori din toate pachetele pe care le deschid. Hey, Friends in Haze, dacă prindem variantul full art, genial. Din toate cărțile, adică toți Pokémonii pe care îi prind, vreau să am câte o bucată din fiecare. De exemplu, am prins un Luxio, nu o să-l pun de 2 ori, ci doar o singură dată. La fel, am prins un Shinx, nu o să-l adaug și a 2 ori. Larveste, la fel, dubios de similar pachetul ăsta. Și vreau să colecționez toți cei peste 1000 de Pokémon. Hai să vedem ultima carte. Enamorus. Nu-i rău. Și ce vreau să fac cu asta? Să am toate cărțile posibile cu Pokémon. De exemplu, vine să știm că arată diferit varianta female de male, adică masculin de feminin. Cele două sexe arată un pic diferit. Și atunci nu o să colecționez ambele, pentru că în cărți destul de rar îți dai seama dacă este una sau alta. Practic o să colecționez toți Pokémonii fără formele diferite. Și atunci vreau să prind Friends in Sinnoh, am prins Friends in Hisui, parcă mai înainte. Da. Stai. Da. Friends in Sinnoh și Friends in Hisui. Aici îi Irida sau Irida și Adaman. Iar aici avem pe Cynthia. Restul nu ne interesează. Restul nu sunt așa de important. Dar Cynthia e cea mai importantă de aici. Și vreau să prind toți Pokémonii cu toate formele sale. Avem un Oddish, avem deja și un Gloom, ceea ce e foarte bine.
Și vreau să colecționez absolut tot ce prind. În fiecare săptămână o să vreau să, dacă reușesc, o să vreau să fac câte un sumar, să vedem cum progresăm cu Dex-ul. Ups, am luat 2 cărți. Avem un Galarian meu de 2 ori, cred că e al doilea. Și pe Baltoy îl prind super des în Pokémon Go. Și să vedem cât de multe pachete avem nevoie ca să prindem. Ok, avem doar un Mew, dar e un Mew V. Și are niște urme super dubioase, dacă... nu, e de la lumina cărții. Nu-i texturat. E doar un V, dar are o lumină destul de interesantă cartea. Și vreau să văd cât de multe pachete avem nevoie ca să prindem toți Pokémonii, cei peste 1000. Bineînțeles, nu să prindem Goldengo, dar uite, un exemplu foarte bun. Pe Mew e destul de greu să-l prinzi ca și Pokémon într-un joc. Adică nu e foarte ușor. Până și în Pokémon Go e destul de dificil. Însă, prin challenge-ul acesta vreau să creștem un pic, să zicem așa, incentive-ul pentru a deschide pachete. Adică să avem un motiv în plus pentru a deschide pachete de Pokémon. De ce? Pentru că, uite, în cazul de față, singura carte relevantă de acum a fost din primul pachet, acel Toxtricity. Bine, poate și Reinhardt, varianta semnată. Însă, era să facem un reveal la ultimele cărți din greșeală. Însă, fapt, uite, Lunaton. Dar, în mod normal, nici nu ne-am uitat la o carte de genul. Dar, pentru că știu că am nevoie de ea, o să fiu, hei, cartea asta îmi lipsește din full Dex, așa că o să mă bucur de ea. Și am prins și un Solrock. Avem Sun and Moon. Și e o chestie în plus, ca să vedem un pic, putem să completăm Pokédex-ul și în același timp vă anunț că și în jocuri încerc să fac un full living Dex, adică un full form Dex mai exact. Deci să prind toate variantele, toate formele pentru toți Pokémonii și avem un hop reverse semnată, nice, este un reverse rare, da? Ne dăm seama pentru că are steluța neagră în stânga jos, ceea ce înseamnă că este un rare card. Este semnată pentru că are această semnătură chiar aici pe carte. Bun, și ultima carte este Heliolisk. Highlight-ul de astăzi, Articuno, bineînțeles. Și uite, decât să mă chinui să prind toate părțile legendare, de exemplu în joc, trebuie să mă joc Sun and Moon. Nu Sun and Moon, să mă joc Sword sau Shield. Păi deja avem un Articuno, am prins un Moltres data trecută și de aici să facem rost și de un Zapdos. Așa că, dragilor, dacă vreți să vedeți cum completăm tot Pokédex-ul folosindu-ne de cărți Pokémon TCG, nu uitați să te abonezi și să apeși butonul de like. Numele meu este Ray, să aveți sărbători fericite pentru cei care vă sărbătoriți în perioada aceasta. Știu că unele persoane au sărbătorit săptămâna trecută. Pentru cei care sărbătoriți săptămâna aceasta, Paște fericit tuturor, aveți grijă de voi. Numai bine, pa!